Fecioara de Costache Ioanid. Aducând pe umeri vasul plin, cobora fecioara pe cărare, mângâia întreacăt flori de crini, asculta un murmur de izvoare. Se uita cum zboară porumbeii, cum se aruncă în slavă ciocârlia, și simțea arzând în pieptul ei dorul întâlnirii cu Mesia. O, de-ar fi o scară către cer, o cărare printre nori, departe! S-ar sui și-ar sta într-un ungher să privească viața fără moarte. S-ar sui, dar totuși pe pământ sunt atâtea răni, sunt legăminte, sunt bătrânii ei cu suflet frânt, sunt doi ochi ce stăruiesc în minte. Iosif, Iosif, arc de curcubeu peste cercul viselor curate. Iosif, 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 îi șopteau mereu crengile de vânturi legănate. Și fecioara cobora încet, iar în văi, unde sfârșea livada, se zărea în vechiul Nazaret o căsuță albă ca zăpada. În căsuța dintre meri răsleți, lângă patul cu pânzeturi ninse, între suluri sfinte de profeți, sub lumina candelei aprinse, cu evlavia păstrată din străbuni, în genunchi plecându-se fecioara, înălța duioase rugăciuni, ce umpleau de înfiorări cămara. Dar deodată, iată, fără glas, ce oștean alăturii se arată. Ușa doar e cu zăvorul tras și fereastra-i bine ferecată. Cu o față cum în lume nu-i, un străin în raze o privește. Ce luceferi sunt în ochii lui, ce izvoare în glas când îi vorbește. Pace ție, cea primită în har, Domnul e cu tine în veșnicie, binecuvântată ești tu dar și aleasă între femei, Marie. Tulburată ea privi acum, neștiind ce trebuie să creadă, nu putea înțelege nici de cum ce virtuți îi stau în cer dovadă. Nu te teme, îngerul vorbi, Dumnezeu te-a îndrăgit nespus. Iată, un copil vei odrăsli și îi vei pune numele Iisus. Singur el născut din Dumnezeu, înainte de a fi cer și soare, va primi și va păstra mereu tronul lui David peste popoare. Cum? Pe ea? O floare într-un ungher? Chiar pe ea cel veșnic o alege? Ia să nasc un fiu venit din cer, ia să lege-ne eternul rege. Ce îndurări, ce glorios cuvânt, însă vai, lui Iosif cum să-i spună, nu va fi pe lume niciun sfânt să nu vadă în spusa ei minciună. Cum să-i pot vorbi, cu ce înțeles, că nu-i sunt nicicum necredincioasă, cum să-i spun că tatăl m-a ales ca să fiu măririlor mireasă? Ce logotnic, cât ar fi de bun, ar putea să alunge îndoiala? Floarea când rodește, cum să-i spun să-și păstreze înascuns petala? Vai, ce slavă care apasă greu, ce cunună de dureri tăcute! Ea va naște un prunc din Dumnezeu, dar cu prețul dragostei pierdute. Lung privi afară lăcrimând, mai ușor ar fi primit să moară. Cum se va întâmpla? Șoptia blând, căci sunt singură și sunt fecioară. Duhul Sfânt asupra-ți va veni ca lumina flăcării din sfetnic. De aceea, fiul tău va fi
Fiul Dumnezeului cel veșnic. O, stăpâne, iată roaba ta, facă-mi se după cele spuse. Și plecă îndată de la ea îngerul așa cum apăruse. Plângea Maria, candela s-a stins, cad la geam petale în tăcere, slava ce se dă din necuprins, nu-i lipsită în lume de durere. Mulți de-acum prin secoli orhulii, împietriți ca în zilele lui Noe, pe când alții fără a o iubi, o vor face idol, fără voie. Însă crinii albi ce i-a iubit, gingașele-s jocuri de izvoare, munții ce-i privea la nesfârșit, peste țărmuri de albastră mare, zorii ce-i părtași la suferinți, stelele în goană pe orbită, îngerii și cetele de sfinți, toate în veci ți-or spune, fericită! Fericiți cei care în lume plâng și primesc pentru Iisus o cară. În eternul fericirii crâng vor trăi eterna primăvară.